M-aș întoarce în al doilea an de Innovation Labs și mi-aș da sfatul să dezvolt whatever I'm gonna develop next to the client. Hey fellow devs, am revenit cu o nouă experiență autentică de developer. Vorbim despre izvorul pasiunii, provocări, dureri, plăceri, drame și the latest shit in the software industry. Așadar, stai chill, relax și hai să stoarcem zeamă de developer din Ștefan Iarca, care este un developer ca la carte. Rețeta este că nu există nicio rețetă și că singurul lucru pe care trebuie să-l faci este să fii perseverent. Pasiunea lui s-a născut încă de la o vârstă fragedă de 5 ani, când Ștefan visa să devină game developer. S-a dat mai apoi cu iOS development, gustând și din lumea freelancing-ului. Acum, Ștefan este cofondatorul Rayscape, o platformă AI pentru interpretarea imaginilor medicale și se bucură de traction și product market fit. Haideți să-l cunoaștem! Ștefan, bine ai venit, mă bucur că ești aici lângă noi astăzi. Cum ți-a fost ziua? Bine v-am găsit și mulțumesc pentru invitație. Azi a început nebunește și după aia s-a calmat. Fiind vineri, pe după masă a fost ceva mai liniștit. I see. Așa ca de obicei, se liniștește spre Da. weekend. Bine, mă, uite, Exact. suntem aici să povestim despre experiența ta și ne-ar plăcea să ne duci undeva la când s-a întâmplat asta, când a izvorât pentru tine pasiunea asta pentru programare și trece-ne așa un pic trece-ne de mânuță așa prin experiența pe care ai avut-o chiar la început. Ok. Pentru mine personal, programarea efectiv sau dorința de a face programare a început prin 2001, cred, când aveam 4-5 ani și cumva am avut norocul să dau de o copie de Unreal Tournament, primul Unreal Tournament care a fost scos și am zis ok, I wanna become a game dev. Asta a fost ținta mea de când eram mic și am mers prin școală, n-am codat foarte mult, era un curs de programare în Borland C, maximul cea pe care l-am avut, dar ăla a fost. Însă, mergând prin școală, mă obișnuiam să merg la concursuri. E un concurs în Timișoara, se numește InfoGym. Avea o rubrică sau o secțiune de game dev. Și acolo cumva am zis, ok, hai să încerc să văd ce iese. Și am folosit Unreal Engine, care e, Unreal Development Kit, de Pe fapt. atunci Unreal era Engine plus Unreal rudimentar, Development Kit. nu ca acum. Exact. Da, era Unreal Engine 3. Unreal Engine 3. Still very good, especially for its time. Și development kit-ul pe care îl puneau la dispoziție extrem de puternic. Și am făcut ceva joculețe din astea, foarte basic, între a 7-a și între a 8-a. Între a 9-a începusem să scriu și Unreal Script, care e un fel de JavaScript și TypeScript. Și am luat niște proiecte de pe net. Și am făcut câteva proiecte de pe net, dar mi-am dat seama că nu sunt plătite aproape deloc bine și am zis, ok, hai să încerc să branch-ui. Și am avut noroc cu taică-meu pe care l-am convins să-mi ia un MacBook Air și am zis, ok, I'm gonna try iOS Dev. Și am învățat Objective-C, într-a 10-a, am făcut freelancing o vreme destul de bună și apoi am ajuns la facultate unde am dat de colegii mei actuali de echipă, Cristi, Bogdan și Andrei. Cumva noi împărtășeam pasiunea asta pentru coding în general, mergeam pe la hackathon-e, o groază de chestii. Țin minte că v-am văzut chiar în 2017 la Innovation Labs, așa? Pe atunci era Mindfulness sau Mindful ceva. Mindfully a fost 2018, a fost a doua încercare. Prima nici nu mai știu cum se numea. De fapt se numea Store, mă rog. Încercam să facem un warehouse management system. După aia am mers cu Mindfully și după aia am mers cu Xvision și acum Rayscape. Între timp am ocupat la început de adică la începutul călătoriei noastre tot iOS. După aia am făcut un pic parte de AI și acum am branșat în business. Deci nu mai scriu cod în fiecare zi, dar anul trecut am fost la HackTM și am reușit să scriu de la cap la coadă aplicația de iOS pentru proiectul nostru într-un weekend.
Means I'm not that drastic. Nu te-ai ruginit, ești încă nu cu totul, da. Mamă, Ștefan, ne-ai purtat așa cu viteza luminii, prin experiență, liceu, facultate. Hai să ne mai întoarcem, te rog, puțin și să mai punem și o frână din când în când în anumite momente cheie. Spuneai și am văzut încă din profilul tău că ai lucrat ca și freelancer încă din liceu. Cum a fost ca și experiență pentru tine? Da, eu am făcut rezumatul și de aici putem să discutăm despre absolut orice și să intrăm cât de în detaliu, pentru că sunt lucruri de discutat. Ne-ai dat un table of content, practic. Ne-ai zis sumarul. Exact. Și acum mergem ramificat în fiecare. Nice. Trebuie să ramificăm. Exact. La liceu, partea de freelancing. A fost ciudat la început, pentru că nu aveam, adică știam să scriu aplicațiile și mă descurcam cu chestia asta, știam partea de coding, dar nu înțelegeam cum anume ar trebui să te marketezi, nu înțelegeam exact care e povestea, cum să-ți atragi proiectele de fapt, care e secretul, cum fac unii să aibă mai multe alții. Nu înțelegeam chestiile astea și a trebuit să kind of learn by doing. Am mai primit și destul de mult feedback pe parcurs, adică luam proiecte și oamenii ziceau, băi, mi se pare, adică tu ești super ok, dar profilul tău... Și atunci încercam să mai tric într-o parte, în alta. Lucram foarte mult cu freelancer.com, care e, mă rog, nu e un site amazing, sigur. Eu de la știam, adică nu știam de Upwork sau nu știam de alte site-uri, pur și simplu. Pe atunci era Odesk și Elance. Da. Nu era da, Elance. Nu. Ok. Ok, uite. Da, și ușor am reușit, proiectele nu au fost mari de la început, dar în timp am reușit să ajung și la proiecte mai mari pe partea asta de iOS, modificându-mi profilul și având și reviews bune legate de munca pe care o făceam. Au fost oameni care te-au susținut, care te-au încurajat să mergi pe partea asta de programare, să lucrezi încă din liceu? Da, adică, mă rog, ai mei tot timpul m-au susținut în chestia asta. Nimeni n-a avut cumva pretenția sau n-a zis, băi, apucă-te să faci ceva din liceu, pentru că școala was kind of enough, dar am avut eu cumva față de mine dorința să încep și să fac ceva care, da, după aia să pot să cresc cât mai repede. Mă gândesc că ai început să prinzi și gustul banului, să ai banii tăi de buzunar, să poți să mergi să-ți cumperi dulciuri, gumă, să ieși cu fete. Era și perioada de liceu în care începeai să ieși cu fete în oraș, așa mai departe, nu? That's a way of putting it. Și obviously exista și aspectul ăsta. Interestingly enough, până în facultate nu pot să zic că am fost neapărat foarte interesat de el. Cumva în liceu, indiferent că aveam eu banii mei sau nu, depindeam într-o oarecare măsură de ai mei și eram și genul de copil mai cu minte, adică nu făceam o roază de tâmpenii. Făceam tâmpenii, dar nu o roază și atunci nu spărgeam banii pe foarte multe chestii. În facultă, mă rog, acolo de adevăr s-a simțit mai mult. S-au acumulat niște energii până în facultă și au bubuit acolo. Da. Ok. Și ai ajuns în clasa 12-a, în punctul în care trebuia să iei o decizie pe ce mergi mai departe. Cum ai luat decizia asta? Încotro ai decis să te îndrepți? Da. Bănuiesc că era deja un drum țintit. Programare, asta vreau să devin. Programare, asta vreau să devin, clar. Nu știam unde vreau să merg la facultate. Adică și nu era între Vest și Poli, cum e în multe cazuri, ci era între... De fapt, inițial am vrut să merg în UK, dar am zis că până la urmă, dacă nu mă acceptă la ceva wow, gen Imperial sau, nu știu, cred că Imperial e cea mai wow la care am aplicat. UCL a fost a doua. Nu mă duc. Și nu m-au acceptat nici la Imperial, nici la UCL, așa că nu m-am dus. Așa că aveam de ales între București și Timișoara. Și m-am pregătit cam tot anul pentru București, pentru că la București trebuie să dai fizică. Eu nu știam fizică și m-am pregătit tot anul pentru fizică și cu vreo 2 săptămâni înainte de admitere am avut un change of heart care a fost 100% gut instinct, absolut nimic altceva și am zis că rămân în Timișoara. Și am dat la Politehnica Timișoara și acolo mi-am petrecut ani facultății, minunații ani facultății. De ce Politehnică și nu universitate?
Cred că întotdeauna am crezut că există un beneficiu în a avea partea de inginerie sau a cunoaște partea de inginerie legată de ceva. Și cred că diferența principală între Politehnică și Vest, pe lângă faptul că, ok, ai niște fizici care probabil nu o să mai ajute la foarte mare lucru concret în Politehnică, cred că au un approach mai ingineresc legat de software. Vestul are un approach mai de general development. Și eu aveam cumva know-how ăsta de general development, că am învățat eu singur de pe cursuri random de pe net în liceu. Și vreau un approach mai structurat și am crezut că Politehnica o să ofere chestia asta și to be honest a oferit-o. Adică am învățat niște chestii în Politehnică legate de software development cu care chiar sunt happy și am plecat, adică mi-am schimbat stilul complet de a scrie cod într-un mod foarte bun din Politehnică. Dar am trecut și prin fizicile alea. Dă-ne un exemplu. Da, chestia la care mă gândesc sau primul lucru la care îmi vine în minte e cursul profesorului Marinescu, la care îi zicea, sincer nu mai știu exact cum îi zicea, cert e că te învăța toate aspectele sau aspectele când lucrezi la un software și aspectele de lucru în echipă, mentenanța software-ului respectiv și cum să reușești să creezi aplicația, sistemul, whatever făceai tu, astfel încât să poată să fie mentenabil mai long term, adică nu hackathon style, care era stilul meu până atunci, ci, again, ingineresc. Care e știința din spatele chestiei astea? Era vorba despre cum să găsești o soluție la o problemă reală și cum anume ai putea să ajungi sau care ar fi variantele. Era mai amplu cumva, nu? Asta vrei să zici că era un pic mai amplu, te ducea prin ideea asta de inginerie 101 în care vezi o problemă, o analizezi la rece și parcurgi niște pași ca să găsești o soluție. Și nu doar o soluție temporară, ci și long term, care să poată fi mentenată, corect? Se aplică ce ai spus, dar problema era cum dezvolți software. Adică asta era, nu era despre a găsi o problemă reală, ci era despre cum dezvolți software ca să fie un codul pe care l-ai, codebase-ul pe care îl generezi, să mai poată fi folosit de altcineva și să poată fi folosit de tine și nu știu, jumătate de an. Exact, când uiți ce ai scris acolo. Exact. Deci clean code, mecanisme de clean code și de extreme programming poate vă explicați fără să știe neapărat de alea sau nu știu când au fost făcute, poate pe 1990 pe acolo. Da, extreme programming era una dintre multele chestii prin care ne-a trecut, dar am trecut prin multe approach-uri, again, inginerești, legate de software development. And I thought that was cool. Și dacă ar fi să iei măcar 2 bucăți de aici să dai mai departe, ce ar fi pentru alți developeri, să zicem, la început de drum? Da, nu știu dacă o să fie cel mai helpful advice ever, dar ce am în minte mereu când mă pun să fac software care nu e pentru un hackathon sunt 2 lucruri. Odată, software trebuie scris astfel încât dacă vine cineva și ia, să poată fi folosit cum intenționezi tu să fie folosit, fără să intre în internals. Adică tu trebuie să-i dai pachetul de bază, API-ul ăla, trebuie să fie extrem de bine gândit astfel încât să vină alții să ți-l ia, să folosească la ce au nevoie și să nu intre în internals-urile tale să se pună să modifice chestiile pe care le ai acolo, pentru că atunci lucrurile se complică mult. Și a doua chestie este note to self, adică comentează-ți codul, pentru că eu dacă mă uit peste ce am scris acum câteva luni la HackTM, eu nu mai am de ce am scris acolo. Și nu mai știu ce acolo. Și ar trebui să iau de la zero, which you're going to lose a lot of time. Ok. Ne dădeai, Ștefan, un exemplu de profesor care te-a susținut sau te-a ajutat într-un mod pozitiv. Spune dacă a existat un moment pe parcursul facultății în care te-ai lovit de o situație sau poate chiar un profesor care, grosomodo spus, ți-a dat în cap și ai ajuns în punctul în care să spui, uai, vreau să renunț, nu e pentru mine, eu nu mai vreau să fac chestia asta, și cum ai reușit să te ridici?
am avut și eu și noi ca și echipă cu cofondatorii pe care am menționat mai devreme momente mai dificile, dar nu au fost generate de profesori de la facultate la Călina. Sigur, au fost materii care nu erau de folos. Probabil sau am picat un examen care a fost examenul de la MAC, matematici, a picat, nu știu exact, nu mai țin minte. Mi-a părut rău pentru că de fapt, ulterior mi-a părut rău pentru că de fapt ce explicau în cursul respectiv sunt bazele matematice pe care e construită conceptul de inteligență artificială, de fapt. Culmea, vezi? Da, mă rog, m-a interesat. Ai căzut atunci acolo și acum reactivezi în domeniu. Da, era cu MATLAB, cu astea, țin minte că se făceau tot felul de... Exact. Și am picat inițial examenul. Bine, după aia am învățat și la 10. Dar nu au fost profesori, să zic, că ne-au pus bețe în roate. Și din contră, o chestie foarte interesantă a fost că ne-au susținut cu proiectul ăsta, cu prima oară Mindfully, după aia XVision/Rayscape. Ne-au susținut pe parcursul facultății. Ok, înțelegem că aveți proiectul ăsta, nu trebuie să veniți la toate laboratoarele. Sau puteți să dați în loc de lucrare de laborator, să prezentați ce ați făcut în proiectul ăsta nou, pentru că chiar munciți la ceva serios. Și asta a ajutat destul de mult as well. Nice. Deci ați simțit un pic de susținere și din partea mediului academic când a fost momentul? Să știi că da. Da, chiar nu. N-aș putea să zic că nu. Deloc. Super. Și odată cu intrarea la facultate, Ștefan, ai trecut și cumva pe o altă tehnologie, pe partea de iOS. De ce trecerea asta și cum a fost? Ai lucrat încă din primul an? Trecerea asta am făcut-o de la general, de fapt de la gimnazial, I guess, la liceu. Adică între a 10-a deja scriam iOS, scriam Objective-C. La facultă am făcut iOS inițial și apoi am început să fac PyTorch, Keras de fapt, mai mult decât PyTorch eu, și cam acolo m-am oprit, adică după ce am antrenat primele modele pe XVision și după aia n-am mai scris cod on a regular basis. Astea erau proiecte personale cumva sau lucrai efectiv? Noi, ca să dau un pic de context și legat de ce am făcut și care a fost activitatea mea în facultate pe lângă freelancing. Din anul 2, de fapt din anul 1 m-am cunoscut cu cei 4 cofondatori ai Rayscape, cei 3, că eu sunt cofondator al Rayscape. Și am zis, ok, hai să încercăm să dezvoltăm un startup. În Innovation Labs, pe care l-a menționat mai devreme Lucian. Am avut 3 idei diferite și în fiecare an am încercat să lucrăm, să facem un startup din ideile respective. Primul și în al doilea an n-a mers, în al treilea an am prins destul de multă atracțiune și destul de mult interes din partea pieței, astfel încât să putem să ne dedicăm chestia astea full-time. Așa că toți lucram, eu ca freelancer, colegii, fiecare pe unde lucra, și în anul 3 de facultate toți ne-am dat demisia, sau mă rog, în cazul meu m-am oprit din ce făceam, și am luat-o de capul nostru să facem XVision, zicea la vremea respectivă. Și la asta am lucrat, din anul 3. Nice. Am înțeles, deci cumva pentru tine nu se aplică experiența aceea cu primul job, primul interviu, nu mai sună telefonul, nu primesc răspuns, n-a fost cazul? A fost una dintre chestiile care m-a motivat să vreau cu atât mai mult să deschid un startup, to be honest. Țin minte că eram în anul 2 de facultă, vara, adică din anul 2 pe anul 3. Trecusem de Mindfully, urma să începem XVision relativ curând și primisem ceva mail să aplic la Facebook și aplicasem și la Ecole Polytechnique Federal de Lausanne, deci am încercat să merg la o școală de vară în Lausanne, am încercat să aplic la Facebook la un internship. Am fost refuzat la Lausanne, la Facebook am trecut de prima parte, după aia am avut un interviu tehnic, am stat și am făcut LeetCode. Am încercat să rup cât de mult am putut pe LeetCode-ul ăla. LeetCode e un site unde găsești probleme de astea de algoritmică. Nice. Asta pentru pregătire? Ai făcut pentru pregătire? Exact, în pregătirea interviului, deci ai rupt LeetCode-ul ăla în două ca să te pregătești pentru Facebook.
La grup, da. Mi-au dat cumva ceva ușor diferit, n-am știut să fac, am încercat să explic la tipul ăla, n-a fost good enough și am picat. Și that was also kind of a trigger for me, pentru că am înțeles și înțeleg logica algoritmicii și acum când angajăm la RaceCape și noi dăm probleme de algoritmică, n-am gonna lie. Dar n-a rezonat foarte mult cu mine stilul ăsta și atunci am zis ok. Probably I gotta do something of my own. Deci ai fost de neangajat, așa că Neangajat. De neangajat ai devenit antreprenor. Și chiar din facultate, curiosii, oamenii de obicei gustă un pic ori din corporație, ori din ceva înainte să se bage așa, să sară într-o apă fierbinte, cum este antreprenoriatul. Dar la tine ai zis, bă, dacă nu merge așa și nu mă acceptă ăștia nicicum, pentru că nu pare că sunt bun, atunci hai să sărim în apa asta fierbinte. Cât de fierbinte poate să fie? Da, ca să fiu sincer, acum nici n-am încercat așa mult, că am avut un interviu la Facebook pe care și o chestie de aplicare la Lausanne care a fost respinsă, adică nu ca și cum mi-am bătut un an capul să încerc să intru și n-am intrat. Dar nu mi s-a părut productiv din punctul ăla să încerc să-mi bat un an capul să intru, că ok, înțelegeam și perspectivele care erau interesante, dar mai interesant era pe partea antreprenoriatului. Mă prinsese bug-ul ăsta în antreprenoriatului deja. Pe și tu gustând deja din antreprenoriat în facultate, cum ai terminat facultatea? Pe ce cai ai terminat-o? Pe cai mari sau pe cai mici? Pe cai medici spre mari. Adică a fost ok. N-am probleme. Nu. Nici căreia dintre noi, e adevărat, din nou, am avut înțelegere din partea profesorilor, 100%. Și am beneficiat de asta, clar. Dar nu e, oricum, nu ne băteam foarte mult capul cu notele, adică nu e ca și cum voiam 10 pe linie, voiam note decente și nu mi s-a părut nici căreia dintre noi dificil să obțin note decente în facultate. A fost relativ simplu. Auzi, dacă te gândești acum în facultate. Știți cum se zice, Sfântul 5 la putere. Da, exact. Și dacă luam 5, adică at that point, în anul 1, anul 2, eram mai preocupat, trebuie să recunosc. În anul 3 și anul 4 deja n-am mai fost foarte preocupat. Dar adică am trecut ok. Preocuparea ta venea de la faptul că nu era foarte interesant la facultate sau pur și simplu era mult mai interesant în altă parte, cum ar fi antreprenoriat și proiectele pe care le făceai tu? Erau chestii interesante la facultate, dar obviously nu erau toate la fel de interesante. Clar. Și atunci rămâneam cu destul de mult timp liber. Și atunci în timpul ăla, adică am decis să ne concentrăm. În mod normal IT lucra, aș fi mers la whatever. Dar am zis că să lucrăm la noi. Asta a fost rațiunea. Și din punctul tău de vedere, așa ca student pe terminache, atunci, ce ai fi îmbunătățit la facultate dacă ar fi să te gândești la un singur lucru? Ce sfat ai da decanului facultății să ia în considerare astfel încât să îmbunătățească sistemul de educație de acolo? Da, consider că e valoare în teoria aia pe care ți se expune și pe care trebuie să o iei, doar că problema principală pe care o văd este că în școlile din vest, din ce am înțeles, există o punte mai clară între teoria respectivă și aplicațiile ei practice și facultatea se implică cumva în a-ți face clare lucrurile astea. O punte înspre o zonă practică cred că ar fi mai mult decât necesar pentru a dubla calitatea învățământului din România la nivel de facultate și nu înspre practică, adică să vină companiile mari să expună și să ia foarte mulți interni. Nu asta înseamnă. Și să-ți dea ție inițiative, să strânească în tine inițiative și să-ți arate sau să le finanțeze sau să-ți arate cam cum se fac sau ceva în genul ăsta. Ceva ce a făcut Innovation Labs pentru noi. Exact asta a făcut Innovation Labs pentru noi. Ne-a arătat ce înseamnă chestia aia cu startup-ul. Că noi am mers să scriem cod la Innovation Labs și am plecat cu alte gânduri. Da, exact. Despre marketing, piață, clientul ideal, de
ce ar cumpăra, cine ar cumpăra soluția pe care o propui tu. Deci cumva înțeleg că sugestia ar fi să existe mai multă aplicabilitate când e vorba de prezentarea unei soluții, să existe și o problemă pe care, sau un use case pe care profesorii să-l descrie înainte să prezinte soluțiile. Ok, backtracking, bubble sort, chestia, ai învățat niște, hai și cu o mică soluție acolo în use case. De exemplu, dacă îți vine și zice, azi facem programare, ok, ce facem? Bubble sort. De ce? Păi că vrem să ordonăm astea. De ce? Nimeni nu-și pune mai multe întrebări. De ce? De ce? Ok, de ce vrei să sortezi așa? Și de ce cu bubble sort? De ce nu cu altă? Da, corect. Știi? Corect. Un pic mai mult context poate, un pic mai multă presiune așa, nu presiune, mai multă descriere a problemei și a use case-ului. Poate că ar ajuta mult. Asta e un sfat pe care l-am mai primit și la alți invitați. Sau dacă aude cineva din decan, spre exemplu, sau profesor acest episod, poate e bine de luat în considerare. De că tot am ajuns în punctul ăsta, te-aș întreba, Ștefan, care consider că sunt lucrurile care nu ți le spune nimeni din industria IT și cu care poate te-ai lovit tu pe parcursul experienței tale? Din industria IT? Sincer, n-aș ști ce să spun care să fie raportat la industria IT, dar știi ce să spun raportat la dezvoltarea de tehnologii în general și coding în general. Chestia numărul 1 este că coding in itself, coding for the fun of coding, is fun, but that's it. Din nou, aplicabilitate. Una dintre chestiile pe care le-am învățat la Innovation Labs este că atunci când dezvolți ceva, trebuie să încerci să o dezvolți, nu să pleci de la tehnologie, adică nu, vreau să fac ceva cu AI, că AI e șmecher. Ok, vrei să faci ceva cu AI, că AI e șmecher, that's great, but that's your own personal project și nu o să meargă niciunde și trebuie să fii conștient de chestia asta. Dacă vrei să faci ceva care să aibă un impact asupra unui grup mai mare sau mic de oameni, trebuie să pleci de la o problemă pe care oamenii ăștia au. Identifici problema respectivă și te gândești cum anume poți să o rezolvi. Poate să fie cu AI, poate să fie cu whatever the heck tehnologie o fi. Cu bețe sau cu blockchain. Cu bețe, exact. Dar asta e chestia care mi se pare și eu nu înțelegeam și nu am. Adică pare foarte evident, dar nu este, mai ales eu nu înțelegeam chestia asta când scriam cod. Nu mi-era foarte clar. Scriam cod pentru alții, era problema lor mereu. Whatever. Dar cred că dacă înțelegi chestia asta și felul în care poți să contribui tu la un proiect se schimbă și poți deveni mult mai valorabil pentru proiectul respectiv, pentru că înțelegi contextul și înțelegi în ce sens vrea omul ăla să dezvolte chestia pe care vrea să o dezvolte. Da, mai foarte bine zici, pentru că sunt acei, noi zicem, developeri proactivi și care pun întrebări de clarificare la nivel de business chiar. Pentru că odată ce înțelegi ce se întâmplă acolo, ești și tu un pic challenge așa un pic product owner-ul sau cei stakeholderii. Băi, dar oare avem nevoie de feature-ul ăsta? Oare n-am putea face mai simplu? Oare știi? Dar genul ăsta de întrebări le pune un developer care in-depth chiar înțelege ce e acolo și care are viziunea un pic de ansamblu și ăștia sunt de obicei developerii pe care îi vrei aproape, foarte aproape. Da, este și abordarea, da, ok, fac, dar din ce am observat noi, așa cum ai zis și tu, dacă e cineva care e proactiv și vine cu inițiativă, calitatea și viteza cu care o să lucreze o să fie mult mai, o să fie net superioare pentru că înțelege despre ce e vorba și va ajunge la rezultatul pe care l-ai tu în cap ca și client mai repede. Și asta contează mult. Deci da, e valoros să ai înțelegerea asta din punctul meu de vedere. Deci lucrurile care nu ți le spune nimeni în facultate e că nu scrii software de dragul de a scrie software,
ci scrii software pentru că cineva are nevoie să-și rezolve o problemă care doare. Exact, da, okay. Exact. That's a very good way of summing it up. Da. Super tare. Probabil că mai sunt și alte chestii, dar asta e by far the biggest click that I ever had. Nice. Și gustând, Ștefan, un pic din antreprenoriat, din coding, deja lucrai, urma să termin facultatea. Care erau visele tale? Unde îți doreai să ajungi după ce ai terminat facultatea? Cu ce vise ai plecat de acolo? De când ne-am lăsat toți de ceea ce făceam înainte de X-Vision, visul, dorința, ce voiam era mereu să facem X-Vision o companie mare. Adică să facem să crească, să ajungă, să vindem în Europa, să vindem în state, să vindem produsul nostru peste tot. Și 4 ani mai târziu de la înființarea, sau nu știu, mulți ani oricum mai târziu de la înființarea, 4 ani jumate cam de la înființarea RayScape, visul e același pentru fiecare dintre noi. Tot acolo vrem să ajungem profesional, asta e ce ne dorim, pe asta ne concentrăm. Și o să facem tot ce putem ca să facem să se întâmple. Dă-ne puțin din casă, Ștefan. Cu ce se ocupa X-Vision? Ce făceați mai exact? Noi dezvoltam și continuăm să dezvoltăm un sistem care să-i ajute pe doctorii radiologi să analizeze imaginile medicale. Practic ne-am dat seama că se generează tot mai multe imagini medicale în fiecare an, dar numărul de radiologi care trebuie să le analizeze e relativ constant de la an la an. Ceea ce înseamnă că se pune mai multă presiune pe același număr de doctori, ducând la probleme de diagnostic mai lung sau uneori diagnostic greșit, pentru că lucrezi într-una, ești om până la urmă, poți să ai erori. Chiar și probleme de sănătate pentru ei care lucrează foarte, foarte mult timp. Și ne-am dat seama că asta e o problemă care poate fi rezolvată foarte, foarte natural cu inteligența artificială. Domeniul de image recognition a fost primul domeniu pe care s-a aplicat orice tehnologie AI ever și era și cel mai dezvoltat în punctul respectiv. Acum știm, textul și rețelele de text au devenit mult mai populare, dar back in the day imaginile erau cel mai research topic și atunci să încercăm să îi ajutăm pe doctori, să le dăm o interpretare inițială a imaginilor pe care urmau să le vadă. Asta am vrut să facem și asta am făcut și asta e produsul nostru și în ziua de azi. Dar sunt foarte curioasă cum v-a venit ideea, de ce ați mers pe domeniul ăsta de medical, de radiologie? A existat o poveste în spate? Da, povestea e legată de Innovation Labs din nou, ca și majoritatea origin stories ale noastre, în care în primul an am menționat mai devreme, am făcut ceva, ideea noastră era să facem ceva warehouse management system. N-aveam nicio treabă cu nimic, dar nici n-am mers. Și în al doilea an am făcut greșeala, deși trecusem printr-o serie de Innovation Labs și teoretic ar fi trebuit să înțelegem conceptul respectiv, dar am făcut greșeala să plecăm, cum am zis mai devreme, de la tehnologia pe care vrem să o folosim și un domeniu în care să forțăm folosirea, pentru că credeam că e cool și că o să meargă. Și am încercat să facem AI în domeniul medical, interpretare, diagnostic de schizofrenie bazat pe text. Diagnostic early de schizofrenie bazat pe text. Și problema pe care am avut-o a fost că piața era extrem de mică și problema pe care o rezolvam noi era extrem de nișată și foarte, foarte, foarte rară. Deci o piață mică, marginală, neinteresantă. Ne-am dat seama de chestia asta, așa că în a treia ediție a Innovation Lab la care am participat, am încercat să căutăm o problemă reală pe care să putem să o rezolvăm și am găsit problema asta pe care am spus-o mai devreme cu numărul de imagini care crește, dar numărul de radiologi rămâne constant sau scade în multe locuri. O problemă reală și mare pe care o tehnologie poate să o rezolve, din întâmplare a fost tot inteligența artificială. Sunt foarte multe poveștile astea în care inginer fiind dezvolți o soluție și te îndrăgosti de soluție așa de tare
încât încerci să o potrivești și să o împingi pe mai multe piețe până găsești product Exact. market fit-ul. Da. Aici se potrivește, îți imaginezi ca o maimuță din aia care bagă o figurină din aia de așa, o bagă Exact. într-un cub sau un cerc până iasă, știi? Exact așa. Da. Așa am fost și noi, dar și de asta spun, pentru cineva care vrea să se apuce de ceva nou, don't waste time, căutați direct problema și după aia veniți cu tehnologia, pentru că nouă ne-a luat 3 ani de zile. Și da. Și 3 iterații de Innovation Labs până să Și găsiți 3 problema. iterații. Vai, să știi că nici noi nu ducem prea bine și noi tot așa am făcut. Deci știu exact durerea prin care ai trecut tu și pot să relaționez. Sunt foarte, foarte mulți oameni, de obicei cei ingineri, oameni tehnici, developeri, care gândesc, care vor să creeze chestii, să build stuff. Like, yeah. There is a saying, zicea, fall in love with the problem, not with the solution. Nu mai știu cine și cum, dar cred că e relevant și are sens în contextul ăsta. Confucius. Dar da, așa e, de acord. Ok. Și ați început, bănuiesc, efectiv să lucrați. Ați terminat cu toții facultatea, ați început efectiv să lucrați. Te-ai mai ocupat, Ștefan, de partea asta de coding sau cumva te-ai axat mai mult pe partea de management? Da, am început să lucrăm pe chestia asta de când încă eram la facultă și la început ne axam destul de mult pe concursuri și competiții. Nu știam, voiam să facem un business și un startup din asta, dar nu știam exact cum se face și ce trebuie făcut. Așa că partea de business era relativ mică și atunci cumva mi-am asumat ok, o să încerc să scriu algoritmi pentru soluția noastră. Și m-am apucat de partea de inteligență artificială. Eu mai făcusem cumva o incursiune în forma unor cursuri în domeniul ăsta și știam așa în mare, am putut să mă prind destul de repede și să antrenez câteva modele destul de repede. După aia, cred că aproximativ, nu cred că a trecut chiar un an, aproximativ un an, să zicem, ne-am dat seama că e cazul să ne oprim din chestia cu concursurile și conferințele și așa și trebuie să existe o componentă de business care să fie activă și n-ai cum să faci componenta asta de business dacă focusul tău e să scrii cod, orice cod ar fi ăla. Și atunci am zis, opresc de tot ce ține de coding și intru în partea de business. Ceea ce a fost extrem de ciudat la început pentru mine, pentru că în coding știam astăzi trebuie să fac ABC, mă pun la calculator, le scriu, ok, iau o pauză, whatever, termin și la finalul zilei am făcut ce am vrut. E deterministă treaba la development, nu? Da, exact. Și la business, gen, trebuia să sun oameni care nu răspundeau niciodată și nu mă simțeam foarte important, nu simțeam că fac mare lucru, mai ales la început, era un pic frustrant. Părea că nu erai productiv, așa? Exact. Nu mă simțeam productiv deloc. De-a dreptul mă enerva. Nu aveam rezultatele. Cât mă chinuiam eu pe subiect, nu ieșea neapărat automat. Și să faci trecerea de la una la alta, interesant, cel puțin. Nu greu, dar interesant. Adică trebuie să te reobișnuiești cu totul, cu stilul de lucru. Păi bun, dar cum ai renunțat? Adică totuși pasiunea ta rămâne acolo. Ai renunțat definitiv sau crezi că ai renunțat temporar până găsești o poziție de CTO în compania ta sau eu știu? Ce pot să zic în cadrul Rayscape nu o să mai scriu cod. Pe viitor habar n-am. You never know, depinde și unde este where Rayscape ends up, corect. Dar întotdeauna când am ocazia în contexte foarte specifice, dacă pot să scriu cod pentru că îmi place și comparând iOS Dev și AI development și tot ce ține de asta, cred că tot prefer, deși mai inteligent să faci AI, tot prefer să scriu iOS. Nu știu, e mai relaxant și mă face să mă simt mai bine decât
să scriu PyTorch, Python versus PyTorch să înțeleg algoritmi. Asta pentru că nu ai componenta vizuală, oare? Că în Python, backend development, chestii AI, training, modele, lucruri acolo, chestii mega, mega deep shit, zero UI. Se poate să fie o chestie și cred că dacă tot nu fac business, mai degrabă fac ceva complet opus. AI-ul cumva are componenta asta de ok, dai drumul la un antrenament și încerci o iterație, dar nici tu nu știi exact unde să ajungă. Nu știi dacă it's gonna be a failed experiment or it's gonna work. Clar. As opposed to am scris, am încercat imediat pe telefon să văd dacă a mers și... Instant gratification. Da. Probabil de aia ți-i place. In a way. Că, ok, ai făcut aia, pac, poate cu hot load îți și arată direct. Ok, this is how it is now. Nice. Interesant. Dar da. În schimb, cu asta, pe lângă că e mai lung ciclu, cu atât mai interesant e că nici nu vezi foarte bine. Bine, sunt și tot felul de tool-uri. Am văzut că sunt tool-uri pentru vizualizarea datelor, pentru AI specific. Sunt o grămadă de platforme acum. Vreau să te întreb, când tu ai, la început, că ca să traini un model, îți trebuie destul de multe resurse. Cum te-ai descurcat? Cum ai reușit să faci să fie bine? Să ai resursele respective, atât hardware cât și poate financiar dacă ai făcut în cloud. Ok, am crezut că, adică, deci întrebarea nu legată de setul inițial de date, ci legat de antrenamentul hardware efectiv. Și că aici e o provocare foarte mare și știu că cum ați găsit date curate astfel încât să aveți acel ground truth pentru algoritm ca să poată să învețe. Și cum ați abordat chiar la început? Că de obicei oamenii, cei care dezvoltă AI și se gândesc la o nișă nouă, spre exemplu procesarea imaginilor specific cu contextul ăsta, provocarea mare este să aduci setul de date curat, astfel încât să poată să învețe corect acel algoritmul, să învețe modelul destul de corect. Și atunci întrebarea este care au fost provocările mari și cum ai reușit să aduci acest set de date și pe urmă cum ai făcut training-ul în materie de bani, resurse. Deci asta e întrebare un pic mai complexă, dar cred că te descurci tu. Definitely. De când, din experiența Mindfully, chestia cu schizofrenia, știam că una dintre problemele principale este să n-ai date. Noi n-am reușit să adunăm angajat de multe date atunci și atunci când am căutat problema pe care urma să o rezolvăm, ideea era că dacă e în AI, vrem să existe niște date publice pe care putem să lucrăm. Și luckily enough, anul respectiv, cu câteva luni înainte, a apărut ce se numește CheckSnet, care e un set de date release de Stanford de vreo 100.000 de radiografii cu label-uri, adică cu anotate, pe care am putut să antrenăm. Și de la început știam, o să folosim CheckSnet ca să ajungem la ceva, whatever that may be, o să aibă oarecare acuratețe și o să putem să arătăm doctorilor this is the direction we're going in, this is not it, dar în direcția asta mergem, ca să aducem în echipă. Don't get me wrong, CheckSnet era o mizerie de dataset, datele erau foarte prost anotate și până când am adus un radiolog în echipă nu înțelegeam de ce merge așa de prost, dar a fost ce am avut nevoie, proof of concept-ul. Și cum ați făcut rost de Stai, continuă tu și mai am eu după aia. Nu. Continuă cu resursele, că-s curios cum ai continuat să... Okay. Deci ok, ai făcut rost de un set de date mizer care, ok, l-ai folosit, dar întrebarea e cum ai făcut tu efectiv. Cum am antrenat? Pe vremea respectivă exista ce se numea, nu cred că mai există, Microsoft Imagine Cup. Era tot o competiție de studenți, dar ideea era business ideas și real product. Și premiul cel mare era $100.000 $100.000 pe care îl câștigai, mergeai la final în Seattle, la sediul Microsoft și acolo aveai o șansă să câștigi. Ca și parte din programul ăsta primeai credits, Azure credits, și am primit vreo, nu știu, $3.000, ceva de genul ăsta, $3.000 în Azure credits pentru câteva luni. Which was more than enough for us. După aia am intrat
am avut cumva, nu știu, am mai participat la alt concurs și am primit niște 5.000 de la Google credits, după aia am deblocat 10.000 de la Google, 100.000 de la Google pe măsură ce creșteam, știi? Deci v-ați descurcat, ați aplicat la o grămadă de programe faine pentru startup-uri care îți dădea credit de cloud și în felul ăsta le-ați folosit ca să... Drept urmare. Drept urmare, acum avem soluția noastră împărțită în vreo 3 cloud-uri. Da, păi... nu e o problemă, că alți chestii diferite, nu? I see. Bun, și era un follow-up question pe care e posibil să fi uitat. Stai așa un pic. Ce se întâmplă? Da. Așa. Cum ați adus primul doctor în echipă? Ce i-ați zis și cum l-ați convins să vină să facă treabă cu voi? Asta a fost o altă distracție. Și a fost o distracție pentru că... Opa, o secundă. Mă mai auziți? Mă mai vedeți? Da, e ok. We can cut this out. Așa. Ok. Da, m-a sunat un partener, scuze. Și este pe telefon și atunci când sună cineva. So the point is, a fost o distracție și cu primul radiolog, pentru că de la început știam că ne trebuie un doctor în echipă. Eram 4 IT-ști. Da, avea sens. Și o parte bună din timp, mai ales după Innovation Labs, l-am petrecut vorbind cu doctor și încercând să le zicem, ok, haideți să lucrăm împreună pe proiectul ăsta, hai să vedem ce putem să facem. Doar că noi aveam 22 de ani și veneam cu o soluție early stage cu inteligență artificială în radiologie și mergeam la niște doctori care au petrecut 7 ani în facultă, încă 4 rezidențiat și lucrau de 5 ani în radiologie și era, it was a very difficult step. Da, te și întreb, e foarte interesant cum ați reușit. Da. Era hilar, uitându-mă în spate și imaginându-mă eu la 22 de ani vorbind cu domnul doctor. Așa că am fost refuzați de multe ori, dar am avut noroc de a-l întâlni pe domn profesor Bursășteanu, care a fost cumva primul care a zis, ok, haideți să încercăm în cadrul Spitalului Județean Timișoara. Nu că ar fi avut încredere neapărat în noi, ci pentru că avea mai degrabă, știa de tehnologie, știa că urmează să fie ceva cu asta. Și eu zis, ok. Simțea un boom tehnologic. Și zis, dacă toți sunteți locali, exact. Aici se consumă autohton și local. Exact. Și dumnealui ne l-a introdus pe Marius, care pe vremea respectivă era rezident, acum e medic specialist în cadrul Spitalului Județean Timișoara. Și el a fost primul radiolog din echipă. Domn profesorul știa pe Marius că e mai interesat în proiecte extracurriculare, să spunem. Și am reușit să convingem pe Marius și a venit cu noi. Ce fain. Și care au fost primele lucruri care, odată venit în echipă, Marius, vi le-a, să zic, hai să-mi găsesc cuvintele, a găsit, să-ți imaginezi așa, un lucru care voi ați avut un assumption înainte și după aia vi l-a demontat. Poți să-mi dai așa o chestie? A fost ceva de genul ăsta? Da, că algoritmul nostru e semi-decent. Nu era. Era o mizerie. Da. Okay. Nu era usable. Și o vreau de chestii de interfață și așa mai departe. De altfel, nu el a rezolvat asta, dar e o poveste foarte relevantă, una dintre cele mai relevante povești pentru domeniul IT sau pentru IT-ști în general din perspectiva mea. Și care se leagă tot de a scrie cod pentru ce crezi tu că faci să fie bine și nu pentru ce are nevoie clientul. Când ne-am apucat să dezvoltăm Xvision Escape, era un web app, pentru că noi credeam că trebuie dezvoltat o aplicație, nu știu, așa am zis noi că trebuie făcut o aplicație. Și practic trebuie să deschizi web app-ul separat și tu aveai ca radiolog interfața ta unde ți intrau razele, dar trebuia să ți deschis într-un alt Windows și Xvision, fereastra de Xvision
Și acolo mai apăsai vreo 2 butoane și vedeai rezultatul AI. Și, mă rog, am ajuns cu algoritmul după ce a venit Marius, am mai adus o echipă, am crescut echipa de radiologi după ce am luat un pic de investiție, am făcut algoritmul ok, decent, și am dat drumul în județean Timișoara. Am făcut un eveniment de lansare și, mă rog, a fost foarte puțin radiologi, dar am avut un eveniment de lansare. Și ne gândeam, ok, super, this is it. Trece o săptămână după lansare, zicem, bă, hai să, nu știu, folosește lumea, nu folosește, habar n-aveam. Întrebăm, oamenii ziceau ceva genul, da, folosim, și nimic foarte concret. Which raised the question mark. În general, când oamenii dau răspunsuri așa, probabil că nu-și prea bag capul. Am băgat niște analytics, am făcut greșeala să băgăm Google Analytics. Băgați orice alte Analytics pentru că sunt mai advanced. Acum cred că au schimbat ceva Google Analytics, dar la noi a fost un dezastru, mai ales atunci. Am văzut că nu folosea practic nimeni RayScape. Foloseau foarte puțin RayScape în spitalul județean. Și ne-am pus să întrebăm de ce. Și oamenii ziceau, bă, aplicația e un pic prea înceată, trebuie să o faceți mai rapidă, nu știu ce. În general se legau de faptul că trebuiau să aibă aplicația deschisă și că era încet pentru ei felul în care funcționa aplicația. Și gândirea noastră a fost, ok, hai să facem aplicația mai bună, hai să facem aplicația mai rapidă, hai să facem aplicația să fie instant, nu știu, să minimizăm tot waiting time-ul pe care ai putea să-l ai. Și da, au fost niște marginal improvements in usage și asta s-a văzut și la alte spitale. Dar, de fapt, ce trebuia să facem, și ne-am dat seama complet random ulterior, era să scăpăm cu totul de aplicație. De fapt, ce trebuia să facem era să ne integrăm direct în interfața pe care ei o aveau pentru radiologie și atât, să trimitem rezultatele noastre direct acolo. Și practic noi am petrecut vreo 2 ani pe development pe chestia asta și nu trebuia să facem, trebuia să scoatem cu totul bucata din RayScape, din Xvision. Deci, interesant, again, dezvolți chestii pe care tu crezi că le faci să fie bune sau care tu crezi că ajută, dar nu ajută la finalul zilei. Clar, știu exact despre ce. Și văd că Luciana a picat. Bun. Foarte interesant, Ștefan. Eu aș avea o curiozitate aici și să te întreb cine a fost primul pacient și care a fost diagnosticul la final? Îți dai seama ce bridge de GDPR ar fi dacă ți-aș spune informațiile astea. Nu, to be honest, nu știu, nici nu e foarte relevant. Cred că cel mai relevant e primul spital în care chiar a fost implementată în mediul clinic și acela e Spitalul Județean din Timișoara. Și al doilea este Spitalul Județean din Oradea, la timp scurt după celălalt. Ok. Povestește-ne un pic de unde schimbarea de nume a companiei. Da, Xvision ne plăceau mult numele, dar brandul în sine și culorile folosite nu era nimic foarte legat de partea de radiologie, nu era nimic foarte intuitiv, nu era culorile pe care le foloseam, aveau roșu-albastru, așa, stelist. Nu chiar, dar erau roșu cu albastru, nu neapărat foarte specifice în domeniul medical pentru o soluție cum e a noastră și am considerat că ajungând la pragul de 100 de spitale și clinici care folosesc soluția noastră, e un moment oportun să facem rebranding-ul, să-l facem să se întâmple. Și am ales să mergem pe un brand un pic mai bine gândit. Adică și numele ar trebui pentru cineva din domeniu ar trebui să inspire cam despre ce e vorba, tot logo, povestea noastră și efectiv și culorile sunt, din punctul nostru de vedere, mult mai în ton cu ce ar trebui să fie de fapt. Ce ați avut, e mai ușor pentru voi să craftuiți campanii de marketing astfel încât să ajungeți sau în primul rând, altfel întrebarea, cum ajungeți la mai multe spitale? It's mostly sales. Avem destul de puțin inbound, adică folosim marketing ca să ne generăm inbound. Avem și inbound, dar e relativ puțin.
și cea mai mare parte este sales. Either direct sales or avem channel partners, lucrăm foarte mult cu distribuitori, companii care vând aparatură de imagistică medicală, aparate de rază X, CT-uri. Pentru ei le e relativ natural să discute, să încerce să vândă și un soft cum e RayScape. Super tare. Deci faptul că aveți parteneriat cu cei care vând echipamente, cum ar fi RMN, sisteme care fac asta, nu? Sau CT. Exact. Sunt cei care zic, băi, ia de aici soluția asta că ți mai și analizează sau măcar îți asistă medicul, doctorul să ofere diagnostic corect. Exact așa. Nice. Bine, și unde vedeți? Dă-mi un pic să gust din următorii ani. Hai să zicem 1-2 ani. Unde o să fie RayScape în 2 ani? Ce am reușit să facem de când am ridicat ultima rundă, adică cam de un an jumate, a fost să penetrăm piețele din Europa de vest. E un început. Avem o implementare în Spitalul Universitar Mainz. Avem o discuție activă, de fapt, contractul e semnat pentru o implementare în Spitalul Universitar din Groningen. Deci, Germania și respectiv Olanda. Și multe alte discuții, și sunt în diverse stadii, dar cert este că avem un număr de spitale în care vom ajunge relativ curând în Germania mai ales. Ce vrem să facem este să accelerăm un pic extinderea asta în piețele din vest și după ce o facem, sau concomitent cu ce o facem, să pregătim un pic și the US landing, pentru că la finalul zilei o să ajungem și în state. Pune-mi, te rog, din activitățile pe care le ai tu acum, ce provocări ai acum și cum e viața ta în momentul de față, profesional vorbind? Da. Cred că, sigur, jobul ăsta de CEO, whatever, e foarte variat. Trebuie să faci de toate, de fapt. Scrii și documente care așa te mai aduce cu gândul la vremurile de programare. Ești și sales, ești și financial. Ok, avem contabil, dar nu avem CFO. Și o diferență foarte mare am învățat între ele, o diferență extrem de mare între ele. Speram că nu, da. Recent, nu? Da, pe parcursul acestor ani am învățat chestia asta. Și atunci fac de toate. Cred că cea mai importantă chestie pentru noi este să vindem. În general, soluțiile astea de health au un ciclu de vânzare foarte lung. Durează cel puțin 6 luni, dar 6 luni e super optimist. Un an în medie să vinzi o soluție din asta. Și atunci e complicat. N-ai deloc instant gratification pe ceea ce faci, cum discutam mai devreme. Da. Ăsta e cu siguranță unul dintre main hurdles pe care le am. Celelalte, I guess, este balancing out how much you burn, pentru că atunci când iei VC money trebuie să crești, să consumi și să crești cât de mult poți. Și cât mai ai până la urmă din fondurile pe care le ai, unde ești ca și rezultate financiare, cât poți să te mai susții, mai ales în 2023, când accesul la funding e mult mai dificil decât era acum 2 ani. Deci treaba ta principală ca CEO ar fi să nu rămâneți fără bani și să vindeți mai mult. Yep. Dacă ar fi să sumarizez scurt. That would be it. Da, corect. Și cost of acquisition pentru customer, cât ar fi acel prestigios CAC? Customer acquisition. Din întâmplare, chiar am avut mai devreme o ședință de review pe termenii ăștia. El în itself nu e neapărat foarte relevant. Cei relevanți și cei ușor de înțeles, lifetime value, cât ne așteptăm să ne genereze pe lifetime un client împărțit la customer acquisition cost, cât dăm pentru un client, scoatem undeva de 8 ori mai mult dintr-un client decât am
cheltuit ca să-l achiziționăm, da. Super. Dar, which is great, dar ciclul de vânzare e foarte lung. Deci, practic, până să ajungi să ai clientul, tu consumi resurse multe. Înțeleg. Interesantă provocare și, într-adevăr, e foarte specifică provocarea explicit pe nișa voastră. Da, corect. Foarte fain și felicitări pentru proiect. Faceți o treabă excelentă. Ați zbârnuit, să zic, și în presa din România și cred că sunteți pe drumul bun. Let's wrap it up a bit. Să-mi spui, Andreea, unde suntem și ce urmează să facem acum? Urmează cea mai așteptată întrebare, ca să zic așa. Ștefan, dacă ar fi să poți să te întorci în timp, în ce moment te întoarce și ce sfat ți-ai da? Da. M-aș întoarce... M-aș întoarce într-unul dintre, probabil că nu în primul an de Innovation Labs, m-aș întoarce în al doilea an de Innovation Labs și mi-aș da... mai copt un pic. Corect, să știu deja despre ce e vorba și mi-aș da sfatul să dezvolt whatever I'm gonna develop next to the client, literally next to the client, pentru că deși again, aveam chestia asta ingrained din Innovation Labs. Știam că trebuie să o facem, știam că trebuie să facem chestia asta. Tot n-am făcut-o îndeajuns de mult și atâta timp mi-ar fi salvat chestia asta și atât de mult mai în față cred că am fi fost în 2023 dacă am făcut chestia asta cum trebuie, încât ăsta este the one advice that I would give myself. Nice. Care a fost pentru tine, Ștefan, rețeta succesului? Definește succesul pentru că nu știu dacă am ajuns acolo. Dar ca să-ți răspund la întrebare, da, nu cred sau nu văd succesul pentru noi. Da, succesul pentru noi înseamnă ok, ce am reușit să facem până aici dintr-un punct de vedere intern și uitându-mă în spate, toată călătoria asta e extraordinar. Succesul în sine va fi când ne vom lista la bursă sau vom face un exit pe care ne-l dorim. Dar până aici, și îmi pot să mai întreb o dată că am uitat, m-am luat cu definirea succesului. Care e rețeta? Care a fost pentru tine rețeta? Rețeta este că nu există nicio rețetă și că singurul lucru pe care trebuie să-l faci este să fii perseverent. În ziua de azi, oamenii nu mai sunt perseverenți, attention span-ul e -1, instant gratification e extrem de puternic și toți suntem afectați de chestia asta, inclusiv noi, dar dacă este ceva ce am văzut că e constant, de fapt sunt două constante. Perseverența și dezvoltarea de client. Astea sunt cele două. Deci, da, eu asta zice, să perseverezi. Să perseverezi indiferent care e chestia pe care o faci. Am senzația că am un pic un deja vu, așa-i, Andrei? Da. Avem un deja vu. Drept e că asta e cu perseverența foarte, foarte interesantă. Dar iar, hai să săpăm un pic dacă mai ai 2 minute. Sigur. Ce anume te-ar face să fii perseverent pe tine? Ce te drive-uie? Da, și eu mă întreb. Ești by default? Ok, am perseverent? Cred că, ok, există cu siguranță și let's get it out of the way, există, bineînțeles, un interes financiar pentru care sunt perseverent, e clar, nu încerc să ascund asta, dar cred că personal, călătoria și the hardship of going through it și how much you learn through it, it's kind of making me want to go further. Și cred că asta a fost mereu. Era greu, știam că e greu, ideea era să depășesc și să văd ce am învățat, să depășim și să vedem ce am învățat. Și chestia asta o facem, poate acum, nu știu dacă de la un moment dat am început să o fac din inerție sau nu. Dar gândindu-mă intern la asta, încă
mi se pare, adică sunt convins că de asta am făcut-o la început și încă mi se pare că e unul dintre motivele pentru care o fac. Nice. So the joy of experimenting new shit in life and be happy about it. Da. Și putting yourself in new situations, dar nu... Bine, experimenting new shit și putting yourself in new situations poate să fie interpretat in a whole tons of ways. Da, exact. I'm all about și cred că noi ca și echipă de cofondatori, că de-aia ne și legăm așa bine, we're all about the business side of that things, the work side of that things. Pe alte părți nu suntem așa experimentativ, suntem mai cuminți. Înțeleg. Mai super. Da. Uite, hai să ajungem și la ultima chestie. Avem o întrebare de la invitatul trecut care a pus-o așa în vânt, nu știa exact cui o pune, a pus-o, știa că o să fie un developer invitat și întrebarea este: care e lecția care te-a învățat să fii un developer bun, nu unul mediocru? Nu știu dacă mai sunt un developer bun. Deci, când ai fost? Când erai cu provocările de la Facebook? Cred că se leagă foarte mult de ceea ce am mai spus mai devreme, și anume awareness al faptului că cineva trebuie să continue să utilizeze ceea ce scrii tu și una dintre acele persoane poți să fii chiar tu. Deci, din nou, cum designul totul să fie gândit pentru alții, dar să nu uiți nici tu de unde sau care era ideea cu codul pe care l-ai scris. Deci awareness despre cum se așează acel code-based în ecosistemul code-based-ului. Exact. Astfel încât să fii sigur că poate fi mentenat, poate fi extins, poate fi chiar și de către tine peste câțiva ani. Corect. Evident, mai e chestia asta că fiecare developer, dacă se uită, dacă tu te uiți acum 2, 3, 4 ani ce ai făcut și nu ești cruciat de ce ai făcut, înseamnă că nu prea ai evoluat ca developer. Înseamnă că ai rămas tot unde ești. Corect. Deci e și componenta aia. Refactoring, all over the place, tot timpul se poate îmbunătăți. Da. Bine, sunt multe subiecte faine pe care aș mai fi vrut să le vorbim, cum ar fi technical depth, ce părere ai tu despre asta, dar poate într-o altă sesiune și cu o altă tematică. Dar da, să știi că so far so good. Acum cred că e momentul tu să pui o întrebare invitatului nostru următor, știind doar că este developer, cu o experiență poate similară cu a ta. Ce întrebare? Și stânjenitoare, că nu știe cine ești. Adică poți să întrebi orice, nu-i stres. Da. O să întreb, uite, chiar o să întreb de chestia asta. Cât de relevant ți se pare să înțelegi problema pe care o rezolvă produsul la care lucrezi atunci când dezvolți produsul la care lucrezi? Asta e tare. Asta e cumva cu coadă, cu vârf, pentru că dacă zici cumva ceva, adică definește practic developerul bun versus de developerul mediocru, din nou. Cam așa, da. Da. Super. Nice. Da. Mersi frumos, a fost excelent. Mă bucur că te-am avut. Și eu mulțumesc pentru invitație și sper că ai ieșit ok și că o să fie ok. Și da, very cool inițiativa, chiar tare. Îți mulțumim tare mult, Ștefan. Eu vreau să te mai întreb dacă ne poți spune unde te pot găsi oamenii. Absolut oriunde, de la Facebook, la Instagram, la toate astea, LinkedIn și pe mail pe stefan@rainscape.ai. Ok, super. O să punem în descriere ce e potrivit să lași lumii, posterității, să zic așa, să ia legătura cu tine dacă au fost inspirați într-un fel sau altul de povestea ta. Always. Super. Stefan, mersi, fain.
Mulțumim că ne-ați ascultat, mulțumim invitaților și nu în ultimul rând mulțumim echipei care a făcut acest podcast posibil. În urechile voastre s-a auzit zeamă de developer și au avut plăcerea de a vă fi host Lucian Corduneanu și Andreea Rugescu. Vă așteptăm cu o nouă experiență săptămâna viitoare. Dacă v-a plăcut, vă invităm să dați un share și un subscribe paginii noastre. Power by SensiDev, Love by Launch.